Salutare, bine ați la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne jucăm CSGO Wingman. Și murim din prima. Sus. Băi, am dat 40, nu știu ce ai făcut tu, da. I-am dat Vali. Opa! Opa! Ce avem noi aici? Omul meu s-a uitat așa. Da, fraților, mai filmăm Wingman. Cred că ne luăm bătaie, nu știu. Eu zic că ne luăm bătaie. Trage, mă, dă loc, dă loc. Mă, ce păcușcă, mă, care rămărui pe ăla, dar tu. Eu v-am să-l omor pe celălalt. Păi pe ăla și trebuia. Oricum, de-alea e porc ca o spinbot. Zici? Nu l-ai văzut pe ăla că s-a bine, acum nu-l folosesc, că vede că suntem slabi. Ba, că eu m-am atacat fără armură, sunt mare prost. Și comentat de niște copii, că de ce așa. Na, eu mi-am din greșeală. Mortul, nu? Mamă, nici n-am văzut. N-am văzut. N-are. Uite-l. Uite-l pe asta nostru. Ponia. Da, băieți. Nu mai, gata, nu mai filmăm. E al doilea episod de Wingman, nu mai, gata. Ne lăsăm, eu zic să ne apucăm de Minecraft. Băi, lăsați în comentarii dacă vreți să ne apucăm de Minecraft, că... E lăunare, dar apar pălare. Are trigger. Pot, cred. Păi nu-mi bag eu wall-ul și toate alea, uite-te tu la mine. Ce-au dat mă time-out? I-au dat. Păi știu că ei au. Da, uite, ăștia îmi strică episod. Ce că nu l-am bătaie, de înțeleg? Da, eu o să scad în gang din nou, trebuie să mi-l fac înapoi, singur, că... N-ai cu cine? Păi și eu singur trebuie să mi-l fac înapoi, că cu tine o să scad și eu un gol Nova 2, că... 20 de vizionări pe oră. E bine, mă, dar înțeleg. Gândește-te, într-o zi câte vizionări fac? 470 de... 1000 de like-uri trebuie să fac. Nu așa? Câte episoade trebuie să fac la... Câte like-uri trebuie să fac la episodul ăsta ca să-mi dai skin-ul tău? De pe AK. 1 milion. Și 1 milion, mă, ca AK de 30 de genți. Sau crezi tu, tatai? Da, de cât ai, mă, de 20? Hai că e de 20, dacă. Hai că mă enervezi deja. E 7 Cenți? Ieftin. euro. 7 cenți, nu mai da la. Bă, dar ăștia ce fac, mă? Ba nu mă, ba da, e 6 euro acum a scăzut. Pe vezi, câte ăla de mine ai vrea. Mi-ai dat, mă, de aia că sunt șmecher, că sunt lider. Tu mi le-ai dat pe toate 3, mă. Da? Trebuia să-mi dai de aia că sunt bun lider. Tu sper că mi le-ai pe toate 3, nu? Nu? Da, mă, pe toate 3. Bine, ți-am dat pe aia că ești începător sau... Ți-am dat pe aia că ești prietenos, da. Un bun profesor nu ești. Și... Ce ori mi-ai dat cum? Bă, dă-mi. Ți s-a pus? Nu. Nici, mă. S-a bucurit. Bă, încă 1 minut, bă, ce fac, mă, ăștia? A ieșit ăla. Păi fii atent, pe Purple nu-l băteam, dar pe ăsta-l batem, fii atent. Îmi dai și mie o armă mai bună, îmi iei și mie un MP5, dar de ăla de care ți-am arătat mai devreme. N-am MP5-ul. Am MP7. Bă, tu vrei să mor? Bă, vezi că cu asta vezi că gândim că te omori din prima. Bă, vezi că ține apăsat pe mouse acum. Dacă trece timeout în 2 secunde, s-a dus. Uite, vezi, cu asta te tai. Cu asta, jap, capă porc. Te țin de urechi. Hai, mă, că-l batem pe. Ești pregătit? Mamă, hai să facem și noi ca și cum am avea spin.
Stai în bază, mă, e AFK, mă. Vali? Nu încă prietenul tău bun? Ce? Doar pentru că nu-ți place să joci cu ea, nu înseamnă că vrăgeala ai pe tine. Nu vezi cum mor. Te-am zis că-i bate. Uite-mă încă unul. Băi, eu te-am zis că stai mai slab, tu nu, că are trigger, că nu știu ce. Bine că nu mai poți bage timer. Hai dă-mi ție că trebuie să luăm cât mai multe runde, bate-l cât mai repede. Că dacă intră ăla ne-am disputat. Flash. Ce-mi place să nu fac kill-uri și să mă uit la tine cum îl omori. Cred că ăsta o să fie un episod reușit de Wigman. Am dat de hacker, ne-au luat în bătaie, după îi batem. Mă uit în dreapta. Nu-l vedeam foarte bine, dar n-are nimic amici. Mamă, și n-avem bani de automat acum, dă-mi ție. Eu cu automata sunt foarte bun, adică... Nu-i așa? Da, băi, se pare că o să câștigăm meciul ăsta, e bine. Se pare că... Uite ce aveți. E lângă ușa acolo. Amice că poți să-l bagi. Nu ești cel mai bun player de pe joc. E în dreapta, e în dreapta. Eu ce ți-am zis, vezi că ți-am zis că ești cel mai bun. Da, uite, dați un like pentru băiatul ăsta, are 4 kill-uri și am 2 și se laudă că ce să joace, ce sigur. Bă, prieteni, tu vezi cu ce arme joc eu și cu ce arme joci tu? Da, uite cu ce arme joc eu. Cu lama? A, nu, e slab. Așa se face. O, ți-ai luat flash-ul ăla un pic, Nu, uite. Eu strâng de automată, că nu joc cu arme de-astea de... Eu puteam să-mi iau automat dacă nu am diffuse, dar... E în bază la el. Omoră. Na. Ți-ai aminte că nu... Uite, și skin-ul nebunul meu. Asta merge să ți-a apăsat? Că nu știu dacă merge. Da, merge. Că acum am tras tapa. Dar nu de mie ca ăla? Ce nu ți-ai că ți-ai automată? Mi-am luat tot. Ai luat automată, dă-mi mie. Păi ia. Pentru că... De-aia ca... De-aia în bază mă ăla, așteaptă. Dar să aștepte, de ce să dai rush? A, mă, pe el. Dă-mi-ți, uite-te la mine, uite-te la mine. Ma. Dar știi că nu am, nu? Ia, vrei? Da. Îți dau AK-ul? Pe ce apăsam? G. E om, bă, băiatule, bă, n-ai bă cu cine. Dacă nu-mi dai AK-ul, eu ce să fac? Păi voiam să fac o schemă, dar nu-mi venea în cap. Dacă dai rush peste ele, ești slab. Dacă nu dai rush peste ele, ești slab. Mă, du-te după el, că e ultima rundă. Du-te, mă, după el. Aștept. Pot să nu ți un minut, du-te după el.
Nici să tragi, să știi, ți-a dat 50. Și 2. Da, frate, cam atât cu episodul de azi, am primit și Gata, un nu mai skin. filmăm niciun. Ce skin ai primit? Am primit pe scară. Bine, am primit automat, dar de la Tego, gen, Green Apple. Skin mișto. E minimum aware, măcar? E factory nici, prost. E urtă rău, dă-o, băi, las-o bă acolo. Las-o acolo, poate e altcineva. Da, Eu o vezi, vând. pune în capăt episodul aici că m-a disperat, băi, asta am dat de hacker, ne-a luat și bătaie, i-am bătut, am dat, am și luat, era un mim de la nebun. Cum vă spune în capăt episodul aici, nu știu dacă vă mai filma foarte curând doar Wigman, pentru că nu mai suntem în mâinile alea bune, ne cam bat copii. Dacă Vali, mai vreți uite-te un pic, am primit o nouă medalie. episoade de genul, nu uitați să lăsați un comentariu, băiatul ăsta mă disperă cu medaliile. Ce medalie ai primit? Pe 2021, frumos. Mie nu mi-apare. Aia cu Summer Collection? Ce mă? Ce mă? Ce mă? Ce mă? Da, în fine, hai fraților, că ăsta e prea handicapat. O, Salut. mă, că am văzut că era în cun acum, că e slab. Bun, băieți, eu am rank 7, mamă, slăbuț. Punem capăt episodul aici, că băiatul s-a lungit și prea mult, vorbesc foarte repede. Like, share, subscribe, apăsați pe cloțopel. Nu uitați, urmăriți vlogul nostru filmat, unde l-am filmat dânții azi. Moghioroș. Filmat noi doi. Mamă, e 16 ăsta, bă. S-au băgat gagicile cu noi în seamă, dânții a scalce o babă și 2 moși. Am ajuns cu bine acasă, Ale am era puțină să bătaie. te fute. Băi, ești Stai. nesimțit. Eu n-am zis nimic vulgar. Bun băieți, Da. ne vedem în episodul următor. Salutare!